Doamnelor și domnilor, Dr. M, chirurgul cardio-toracic, Alexandru Mărmureanu. Salut! Salut! Mulțumesc de invitație. Noi mulțumim că ai venit. Cine s-ar fi gândit acum vreo 40 de ani, când eu aveam vreo 15 și tu trebuie să fii avut vreo 21, 22, așa ceva? 6 ani peste tine. Asta înseamnă 21. Cine s-ar fi gândit atunci că ne întâlnim în condițiile astea peste 40 de ani, noi fiind colegi de liceu, eu mult mai mic, tu mult mai mare, la liceul de la Govora. Liceu Industrial Băile Govora. Liceu Industrial Băile Govora, unde am absolvit ca prelucrători prin așchiere. Așa e. Și eu am... teza de bacalaureat a fost dispozitiv de mandrinat țevi. Teza mea de absolvire, lucrarea practică, a fost foarfecă de bancă. Exact. Deci Se avem referea multe la bancul de lucru. Aveam multe chestii în comun. Da? Trebuie să le spunem celor care ne urmăresc că ne știm de ani mulți, că am fost colegi de liceu, că n-am vorbit de 40 de ani și că ne vedem acum, după atâta vreme. Așa e. Ne știm de peste 50 de ani. Exact. Să știți că era singurul din oraș care avea fileu și profitam de faptul că mai lăsat din când în când fileu să jucăm tenis. Și aveam 2 mingi și din când în când le mai pierdeam. Era grav. Le mai pierdeam și, ții minte, mergeam peste brazi, prin pădure să le căutam, dura jumătate de oră, găseam și din când în când, din 2 mingi apărea una. Foarte tare, da. Oamenii ziceau la un moment dat că școala de medicină de la Craiova e o școală secundară, că nu e așa o școală importantă, că alea importante sunt la București, la Cluj, la Timișoara, la Iași, că nu e așa mare școala de la Craiova. Cum a fost școala de la Craiova? Pentru că tu acolo ai absolvit. Extraordinară. În primul rând, școlile de medicină în România sunt foarte bune. Absolut. Timișoara, suntem aici, Cluj, București, dar școala de la Craiova a fost pentru mine, mă rog, eu sunt bias, sunt un pic, eu cred în școala de la Craiova, am fost acolo, școala extraordinară, ca și toate școlile din România să facă o foarte bună pregătire, mai ales din punct de vedere practical, ceea ce le lipsește de obicei la americani. Deci, decanul a fost extraordinar, a fost mentorul meu, Petre Georgescu, chirurgii foarte buni, basic science, deci primii ani de anatomie și patologie a fost, mă rog, foarte instructiv, deci numai experiențe pozitive și numai cuvinte bune am despre școala de medicină de la Craiova. Când ai absolvit, ai ajuns cu repartiție la Târnăveni? Ai stat vreme multă, nu? Da, am stat 2 săptămâni, m-am transferat la Târgu Mureș. Dar pentru spectatori și, mă rog, toată lumea care ne vede, eu îmi cer scuze, o să iau 2 secunde pentru o glumă bună. Știi cum era pe vremea aia? În funcție de ce medie terminai, exact, unde ajungeai. Și deci ăștia care erau mai ștab, mai șmecheri, mai piloși și aveau toți 10 pe linie în 6 ani, ceea teoretic e imposibil, practic e imposibil, teoretic e posibil. Eu n-am avut 10 pe linie, bineînțeles, am avut note bune, dar normală, da? Și lumea mă întreabă acum, zice, dar cum ai terminat? Cu ce medie ai terminat? Uite care e situația. Când ai 10 pe linie, rămâi în centru universitar. Când ai 9,59, ajungi la Balș. Când ai 9,20, ajungi la Drăgășani. Când ai 9 și 10 și din ce în ce mai departe. Eu am ajuns la New York. Vă dați seama cu ce medie am terminat eu. Deci am Schiai, jucai tenis și în timpul ăla, adică nu te-ai oprit din asta. Pot să spun că trăiam din tenis și am fost monitor de tenis vara la mare, făceam windsurfing la Costinești, aveam o școală de windsurfing, eram monitor, instructor de windsurfing, făceam ski nautic și deci asta era vara și după aia m-am mutat la Mamaia după câțiva ani și iarna am fost salvamontist, am făcut armata la
vânător de munte, la Gimbav. Mi-a plăcut mult schiul, care de fapt l-am învățat la Govora, pe coastă la Govora acolo. Am ajuns salvamontist după armată la Predeal, un cerc de prieteni extraordinar, loialitate, oameni foarte, foarte devotați. Și după 2 ani de salvamontist la Predeal, am ajuns monitor de schi în Sinaia. Deci în timpul facultății lucram și varna și iarna și, ce să spun, este responsabilitatea muncii. Când ai ajuns la New York, adică școală importantă la New York, școală importantă la Mount Sinai, astea sunt lucruri foarte importante, sunt locuri de legendă de pe lumea asta. A prins bine școala din România? Ai avut de recuperat? Cum a fost procesul acolo? Întrebare foarte bună. În primul rând, fără pregătirea din România, eu n-aș fi ajuns la New York University și Mount Sinai, care sunt considerate Ivy League în America, în specialitate de chirurgie generală, ci eu am făcut rezidență de chirurgie generală, da? Chirurgia cardiacă, fellowship-ul, deci training-ul a fost făcut la UCLA în Los Angeles, pe coasta de vest și încă sunt acolo. A ajutat foarte mult. În primul rând a ajutat pregătirea teoretică, a trebuit să trec prin USMLE 1, 2, 3, 1, 2 și 3 sunt teste United States Medical Licensing Exam, deci licențele 1, 2, 3, basic, clinical și încă una după ce faci un an de rezidență. Dar, încă o dată, pregătirea de la care a fost extraordinară și practică și teoretică. Bineînțeles, trebuie să înveți jargonul american, adică sunt întrebări care, la examene, care sunt puse mai ales pe ceea ce învață pe studenții americani. Deci trebuie să înveți, cum să spun, trebuie să înveți filiera lor, care se adaugă la ce ai învățat tu. Dar când ai luat examenele, ești ok, în sensul că poți să practici. Problema cea mai mare este, trebuie să-ți iei o rezidență. Deci, venind din Europa, nu este foarte ușor să iei o rezidență la New York University, de exemplu. Când ai învățat gramatica asta a devenirii, că trebuie să înveți să faci ca ei, ca să iei examenele alea, cum ai făcut? Cum e viața, trebuie să pui foarte mult efort și foarte multă muncă, ore întregi, și sunt cărți, studiezi, sunt cursuri, dar trebuie să te americanizezi. Din ce trăiai în timpul ăla? Din tenis și skiing. Deci, și de fapt lor le-a plăcut am putut interviu, pentru că asta tot ce știam să fac. Știam să fac medicină, chirurgie, tenis, skiing și curse de mașini, dar n-aveam bani de mașină atunci. Deci, tenisul și schiul și după ce am luat examenele, am făcut interviu la New York University, am fost acceptat. Unul dintre cele mai bune programe de chirurgie din lume, pot să spun, și foarte mulți americani vor să fie parte din acest program. Foarte multă muncă, adică dormi 8 ore pe săptămână, nu 8 ore pe zi, 8 ore pe săptămână, te formezi, ei vor să te probeze în spiritul american, dar nu poți să-ți pierzi independența de ei. Eu sunt român. Deci trebuie să rămâni la bază român, dar trebuie să te iei o fine line, o linie foarte fină pe care mergi, de a fi un pic de amândouă. O vreme n-ai păstrat legături foarte profunde cu patria. O vreme ai folosit-o pentru adaptarea la mediul ăla, pentru ce aveai de făcut acolo. De la un moment dat, când devenirea ta a ajuns la un alt nivel, te-ai mai relaxat și ai reluat legături cu lumea din care ai plecat. În timpul ăla de detașare, ca să zic așa, de detașare de lumea din care veneai, una dintre chestiile care ne interesează pe noi foarte mult aici e cum e să te muți dintr-o cultură, dintr-o lume în alta. Ce ai făcut în timpul ăla de adaptare? Sunt niște ani lungi de adaptare. E foarte bună întrebarea din nou. Mă consider adaptat, garantat 100%, adaptat 100% acum, dar nu e ușor. În primul rând trebuie să fii, cum americanii zic, wired for it. Deci trebuie să fii un pic născut, trebuie să ai, cum se spune, potență să te adaptezi la lumea asta, pentru că este... Tu-ți doreai lumea aia de foarte multă vreme, ai visat la lumea aia. Așa e, da, bravo, văd că știi. Eu tot timpul am vrut să mă mut în Statele Unite, pentru că am considerat, din punct de vedere medical, am mai multe variante de a face transplant pe inimă, transplant pe plămân, chirurgie cardiotoracică la mare nivel. Dar, să răspund întrebarea ta, te muți de aici acolo. În momentul în care am ajuns acolo, eram ca un pește în apă.
adică m-am simțit foarte bine, foarte liber, dar nu poți să fii prins între două lumi. Deci nu vei reuși, nu numai în America, oriunde mergi. Și în ceea ce faci în viață. Dar nu poți să fii român cu domiciliul în străinătate. Deci, când ajungi acolo, dacă vrei să faci bine, trebuie să te americanizezi. Eu am făcut tot, cum se spune, training, pregătirea. Deci, încă o dată, general surgery, research, cardiac surgery, deci peste 10 ani. Devii americanizat. Bineînțeles că tu trebuie să-ți menții, americanii zic, think outside of the box. Adică trebuie să Gândești în afara cadrelor, da? Exact. Și românii au un mare gift, un mare dar, pentru că noi am crescut aici în lume diferită. Și când ajungi acolo, adaptezi, te uiți și vezi problemele și lumea dintr-un punct diferit. Că ei au născut acolo, adică de multe ori ei nu văd pădurea din cauza copacilor. Deci când vii de aici, noi am trecut prin altă lume, altă filieră, alte bătălii, cum ar fi, înțelegi? Și chestia asta m-a ajutat foarte mult. Și sfatul este, încă o dată, nu poți să fii prins între două lumi, dar trebuie să-ți menții independența ta, cine ești tu. Și multă muncă, am vorbit, ca doctor și chirurg trebuie să ai un... Deci nu ți se cere o convertire, ți se cere o adaptare, pentru că e o diferență foarte mare. Sigur, sigur. Nimeni nu vrea o convertire. Nici americanii, nici tu. Asta nu e, asta o mare prostie. Convertirea înseamnă că ai devenit victimă. Nu. Niciodată nu pui capul jos și zici, asta nu există ceva. Trebuie să fii tu însuți și să fii în stare să gândești, adică, uite, din punct de vedere chirurg cardiac, eu am pacienți și vine lumea la tine, adică, încă o dată, avem ethical responsibility, deci responsabilitate etică să faci cât poți de bine să salvezi viața, da? Nouă nu ne plac oameni lăudăroși, dar nu poți când vine pacientul să spui falsă modestie, eu nu sunt cel mai bun, sunt alții mai buni, atunci de ce o să te lase pe tine să operezi pe inima lui? Deci nu poți să te înțelegi, adică nu poți să spui sunt cel mai bun, dar nu poți să spui nu sunt bun, sunt alții mai buni. Pentru că atunci n-ai un practice. Dar când te-ai convertit, înseamnă că ți-ai pierdut independența ta ca om. Și partea din România, anii petrecuți la Govora, la liceu, învățând tenis, salvamontis, am făcut schi de performanță, am fost la facultate la Craiova, deci totul este încă un fel de puzzle. Și totul, puzzle, cum se numește? E un puzzle. E un puzzle. Deci totul este una peste alta și la un moment dat, click, ai terminat puzzle-ul. Și atunci poți să-ți trăiești viața. Eu le spun la rezidenți când toți întreabă, zice, uite, o duci bine și muncești, dar, mă rog, au fost ani întregi când eu n-am văzut de fapt lumina zilei. Mergeam la spital la 5 dimineața, era noapte, veneam la 2 noapte, era noapte. Deci nu vedeai, zice lumea, cum era New York. Eu zic, didn't see daylight, n-am văzut ziua. Dar ăsta trebuie făcut, nimic nu se construiește într-o zi, două. Nu există noroc, nu există, mă rog, există noroc și timing, dar munca trebuie pusă. Când e click-ul ăla care îți spune că s-a încheiat puzzle-ul? Când a fost la tine? Când ai zis, gata, click, puzzle-ul s-a încheiat. Am pus ultima piesă. Să ne ajutăm, niciodată nu se încheie 100%, știi? Tot timpul este încă o piesă aici, acolo. Dar tu vrei să ai puzzle-ul 90% făcut. Probabil când am terminat fellowship-ul, deci training-ul de cardiac surgery la UCLA, UCLA, cum se numește, și după aia am lucrat pentru universitate un timp și după aia mi-am deschis clinica mea particulară. Și noi spunem, deci eu sunt de 25 de ani aproape în Los Angeles, dacă nu ești bun, nu reziști 25 de ani în orașul ăla, adică trebuie să te cunoaște lumea și, încă o dată, două chestii, eu le spun la rezidenți, nu ai a doua șansă de a face first impression, prima impresie. Deci trebuie să fii foarte sigur în sens de cum arăți tu, trebuie să fii foarte etical și trebuie să-ți faci o viață bună în sens de a avea grijă de pacienți și morală foarte, cum să spun eu, foarte, foarte sus. Păi cum poți să fii etic și cum poți să ai o existență morală, adică să dormi liniștit noaptea, că asta e cel mai important, când tu îți faci o clinică și interesul tău e să operezi cât mai mult cu putință?
Înțelegi foarte bine ce vreau să zic. Cum poți să fii etic în chestia asta? Interesul unei clinici private e să opereze cât mai mult ca să câștige cât mai mulți bani. Cum procedezi în situația asta? Că e o dilemă etică importantă. Apare să fie o dilemă, dar nu este o dilemă deloc. De multe ori operăm pacienți care nu au niciun fel de insurance. Deci dacă operezi foarte mult, nu înseamnă că faci foarte mulți bani. De multe ori pierzi pentru că ei n-au insurance sau nu te plătește. Eu n-am nici cea mai mică idee cine plătește, cine nu plătește. Noi nu întrebăm cine, ai bani, n-ai bani, ai insurance, n-ai insurance. E bine în spital, îi operezi și după 3 luni afli cine plătește, cine nu plătește. Deci, asta e numărul 1. Numărul 2, eu mă uit un pic diferit. Cu câte faci cazuri mai multe, cu atâtea salviezi vieți mai multe sau eu știu, vieți mai multe din punct de vedere cardiac, eu fac chirurgie pe inimă, pe plămân și chirurgie vasculară, da? Deci o carotidă nu o să aibă stroke, da? Nu o să aibă accident cerebral. Cu inima schimbi valvele sau îi faci bypass. Deci, cu cât mai multă chirurgie, cu atâta pacienții fac mai bine, da, la un moment dat ai venitul mai mare, dar nu neapărat e direct proporțional. De multe ori nu e, pentru că, încă o dată, sunt diferite resurse. Cum faci să nu devii... Trec direct la chestia asta. Există un risc pentru orice medic de pe lumea asta și riscul ăsta e intrarea într-o lume a cinismului, să devii mai cinic. Pentru că te întâlnești cu viața și cu moartea în fiecare secundă, pentru că ai o putere de viață și de moarte asupra omului cu care lucrezi, te situezi din start pe un palier de putere, tu ești omul care salvează vieți. Cum faci, pe de o parte, să nu devii cinic și pe de altă parte, cum faci să nu te crezi demiurg, să nu crezi că ești un soi de mic Dumnezeu care împarte viață și moarte. Undeva în spatele minții fiecăruia dintre noi, drăgușorii ăștia au terenul lor de tenis și își dau mingile peste fileu. Cum ai făcut în situația asta? În primul rând, eu am avut educație foarte bună. Tu știi pe părinții mei, erau doctori. Știi foarte bine. Și eu am crescut la Govora, în policlinică. Exact. Tatăl meu era medic de radiolog, mama medică de laborator, balneolog. Deci asta e foarte important, cum se zice în România, primii 7 ani de acasă. Pentru mine asta dura până la 18 ani, până am intrat la facultate și am fost în armată. Deci, asta a fost foarte important. Taică-meu era un doctor foarte, cum să spun eu, pătimit. E adevărat? Un om împătimit și de citit cărți? Un om... Exact. Deci asta a ajutat foarte mult și vreau să le dau foarte mult credit pentru că m-au ajutat foarte mult și m-au ghidat. Când ai 14-15 ani, tu crezi că știi tot și, mă rog, ei știu mai bine decât noi și acum noi le dăm dreptate. Dar, deci, asta e numărul 1. Numărul 2, ai zis, cum poți să dormi bine noaptea? Niciodată nu dormi bine noaptea după o operație grea. Chiar dacă mergi foarte bine, pentru că eu le spun pacienților, considerăm succes când tu ajungi acasă și te uiți la televizor din casa ta. Deci se pot întâmpla multe chestii post-operatoriu. Deci eu fac operația foarte bună, dar pacienții ăștia sunt bolnavi. Nimeni nu are operație pentru că duce bine. Adică au infarct. Eu sunt de gardă, sunt șef de chirurgie cardiacă în 3 spitale, sunt chief of staff, ce înseamnă, deci doctorii m-au votat să conduc echipa de doctori, 1000 de doctori în spital. Deci ai responsabilitate foarte mare, dar... E uriașă. Exact. Deci nu, mă rog, te obișnuiești. Dar nu poți să fii cinic pentru că fiecare pacient e diferit, trebuie să înțelegi că fiecare pacient este foarte important, nu este gestul un alt pacient, da? Operație pe inimă este coasă în vasă de 1 și 2 mm. Deci, dacă ai făcut o greșeală foarte mică, nu se închide vasul, dar se face mai stenotic, un pic mai strâmt, deci poate să moară în 2-3 zile. Deci, trebuie să te concentrezi și în fiecare dimineață, cum te pregătești tu pentru interviuri, eu mă pregătesc pentru sala de operație. Deci, te duci, nu poți să, cum există în românește, nu știu, în românește, nu sunt margin, deci nu sunt limite. Deci nu poți să zici, merge și așa, hai că poate să rezolvă și mai vorbim. Nu există chestia asta. Trebuie să fie absolut totul perfect,
Și când e totul perfect, s-ar putea să nu meargă câteva chestii. Nu de la mine, pacienții sunt bolnavi, știi? Deci, și ca o glumă acum, că am fost foarte serios și a zis cum faci, că asta e o glumă americană, am învățat acolo, cum faci să, să nu ajungi să crezi că ești Dumnezeu, știi? Americanii au o vorbă, care e diferența între un chirurg cardiac și Dumnezeu? Diferența este Dumnezeu nu crede că este chirurg cardiac. Aha. Deci, sper că îți răspunde la întrebarea ta. Tatăl meu mi-a zis, dacă nu poți să fii rege, trebuie să fii doctor. Eu n-am putut să fiu rege, bineînțeles, și m-am făcut doctor. Deci, chestia asta este, fiecare pacient este separat și trebuie să gândești în acel fel. Noi încă mai avem de lucru aici la noi. Fac parte din categorie, și cred că sunt mulți în spațiul în care ne găsim acum, care totuși cred că încă se mai poate face aici ceva, în pofida multor neajunsuri, credem că se mai poate face ceva aici. Dar una dintre problemele noastre e că încă n-am prea învățat să respectăm în mod autentic demnitatea ființei umane. Iar lucrul ăsta se vede cel mai tare în spital. Se vede și la școală, se vede și pe stradă, dar în spital se vede foarte tare lucrul ăsta. Faptul că încă nu ne-am obișnuit să înțelegem că ființa umană nu poate fi decăzută din demnitatea ei. Tu lucrezi într-o altă cultură. Cum e acolo cu demnitatea indivizilor, cu respectarea demnității pacientului? Eu îi tratez pe toți la fel. Sunt homeless, care n-au bani și stau pe stradă, vorbim frumos cu ei, și sunt miliardari și bilionari și aceeași situație. Deci, toată lumea egală, numărul 1. Eu nu pot să comentez despre ce se întâmplă în România, Nu, despre ce se întâmplă în lumea în care lucrezi. O singură chestie vreau să spun. Sigur se poate face în România, pentru că în ultimii ani, cum ai zis și tu, am avut un pic mai mult de timp să vin în România și sunt foarte, foarte entuziasmat și astăzi am fost la spital în Timișoara. Oamenii sunt de o calitate extraordinară. N-am nicio îndoială. De la doctori, la manager, la condițiile, totul merge foarte, foarte bine, durează. Dar ai foarte multă dreptate. De asta am spus, încă învățăm. Da, durează. Încă învățăm. Ți se spune în vreun fel explicit în America, ai grijă de demnitatea omului? Sau se injectează într-un anumit fel mai subtil printr-un proces? Cum se face chestia? Se injectează. Este part of training. Este parte din antrenamentul ca doctor. Pentru că, vezi, antrenamentul e foarte lung acolo. Deci, cum se spune, trainingul, școala, deci faci 5 ani de chirurgie generală, faci 1 an de research, faci 2 ani de chirurgie cardiotoracică și adevărul că, mai ales când ești într-un centru foarte bun de elită, te asimilează, adică nu ai nicio șansă. Mă rog, trebuie să ai infrastructura, bineînțeles, care eu sunt fericit și blessed, cum zic americanii, binecuvântat, cu școala din România, pentru că a fost foarte, părerea mea că e superioară. Niciodată nu am simțit inferior. Eu am avut complex de superioritate când am mers acolo. Nu, și le spun și românul în general, nu, și nu zic că nu poți să ajungi acolo să fii victimă, că vai că noi suntem așa și voi sunteți așa. Nu există ceva. Am muncit foarte mult, am învățat mult, românii sunt talentați și ce spun, rezultatele sunt acolo. Dar în momentul când te asimilează și este sistemul ăsta care te push, te împinge, demnitatea e parte din ea. Bineînțeles că eu, acum, mă rog, sunt Chief of Staff, Chairman of, cum se numește, Bylaws Committee. Deci demnitatea face parte din procesul ăsta. Face parte din proces, bravo. Da. La ora asta, complexul ăsta de superioritate mai dă din aripi pe lângă tine și acum? Cred că o să murim cu el. Glumesc acum. Nu există extreme. Nu e bine să fii pe stânga sau pe dreapta. Tot timpul trebuie să fii în mijloc. De când am crescut în România, la Govor, că noi nu suntem așa, că americanii au mai mult, că... Și acum mai văd chestiile astea în spitale și eu vin de acolo. Și americanii de multe ori zic că
don't do what I do what I say. Deci nu face ce fac eu, faci ce zic eu. Și de multe ori ce zic ei că e political corect, dar ei nu fac chestia asta. Deci nu vreau ca tinerii din România și studenții să creadă că, că au venit din România și sunt dezavantajați. Asta nu există. Napoleon spunea, eu am fost în Bonifaciu până am ajuns aici în Corsica, Napoleon spunea că fiecare soldat are în rucsacul lui bastonul de general. De mareșal, da. De mareșal, bravo. Da. Deci, fiecare student de aici, fiecare român, fiecare vecin de-al nostru și noi suntem, cum se numește, dovadă. Tu și cu mine. Noi am crescut în oraș de 5.000 de oameni. Cât are Govora? Mai puțin la vremea Mai puțin. Și ne-am descurcat. Deci, se poate. Și nu neapărat pentru că ei sunt francezi sau sunt americani, noi trebuie să mergem și să punem capul jos. Dar dimpotrivă. Și cred că asta îți răspunde la întrebare. Revenind un pic la meserie. Meseria ta acum e foarte tehnologizată, extrem de tehnologizată. Lucrezi cu roboți? Da. Faci chirurgie minim-invazivă? Da. Pe de altă parte, am văzut niște imagini pe care nu am vrut să le arăt aici, pentru că nu toată lumea le-ar fi suportat așa cum le suportă oamenii care fac meseria asta, de exemplu. Am văzut deschideri de torace, deci nu lucrez doar minim-invaziv, ci lucrez și maxim-invaziv. O să spun Dadi, așa cum spunea așa acasă. Sigur. Dadi, cum e, domne, când deschizi un om în felul ăsta, așa, când îl deschizi maxim-invaziv și faci așa cu el? Așa. Ce e în mintea ta atunci? Există, deci, chirurgie normală, maxim-invazivă, în sens că faci sternotomie sau toracotomie, și există minimal invasiv cu instrumente sau cu instrumente robotice. Avem un robot, dar noi operăm cu robotul. Evident. Și eu le spun lumii, când dau foarte multe discursuri, talk-uri sau călătoresc, am fost în Uzbekistan, în Mongolia, în America de Sud, de ce facem noi maximal invaziv? Pentru că am mâini mari, wrist. Trebuie să-mi pun mâinile în corpul pacientului. Deci dacă am un instrument care mimică wrist-ul, cum se numește? Deci pumnul și încheietura, da? Și pot să-l pun în pacient, care e mai mic, ne-am rezolvat. Facem incizii foarte mici și pacientul poate să plece acasă într-o zi sau două, în loc de o săptămână sau două. Asta e chirurgie robotică, da? Chirurgia robotică e un pic mai greu, learning curve se numește. Deci, chestia cum tu înveți ca și chirurg durează un pic. Noi, de fapt, spunem minimal invasive, maximal torture. Deci, minimal invasiv, tortură mare, pentru că nu e ușor. Dar ajută pe pacienți. Întrebarea ta, fiecare caz este la fel, pentru operația respectivă, să zicem, bypass, da? Pe inimă sau înlocuiește o valvă, dar niciun caz nu este la fel. Adică operația este identică în ceea ce vrei tu unde ajungi, la scopul final, dar fiecare pacient, niciodată în același drum care te ia. Unii sângerează, unii nu. Oamenii nu sunt la fel pe dinăuntru, exact. Este? Nimeni nu este la fel. Tot timpul este diferit. Absolut tot timpul. Nu există, eu am făcut zeci de mii de operații. Nimic nu este la fel. În fiecare, deci, cum ai zis tu foarte bine, când deschizi omul, trebuie să fii pregătit pentru orice. Și știi cum e? Operație care merge foarte bine, la sfârșit se întâmplă ceva, este o tear, cum să spun eu, îmi cer scuze că am plecat de 33 de ani, am uitat un pic în românește, deci este ceva unde crapă și curge sângele și pui degetul și pui mai multe suturi și cu mai multe, cu atâta, cum să spun eu, crapă mai mult. Deci sunt probleme, fiecare e diferit. Deci, ce faci când crapă mai mult? Sunt tot felul de chestii, deci de asta spun, trebuie să pui mâna pe el, tot spunem, put your finger on, și plegeți. Sunt diferite metode de a fixa și de multe ori mergem înapoi pe mașină de cardiopulmonary bypass și deci sunt probleme, mai ales când operezi pe 50 de ani mai ușor, eu operez la 85 de ani, cazuri foarte grele și țesuturile sunt mai fine, mai friabile. Deci când deschizi, tot timpul te gândești, din păcate, ce poate să meargă prost. Adică,
can I do? Ce pot să fac ca să previn ce ar putea să se întâmple? Și asta vine cu experiența. Eu îi învăț pe rezidenții mei, le spun, uite care e situația. Tu ai terminat training-ul și ei cred că știu să opereze, durează un timp. Nu sunt gata, zic, ești ca un pilot în Alaska, care merge cu avionul ăsta mic prin Alaska, printre ghețari. Ai doi saci mari aici și ăsta mare din stânga e plin de noroc și ăsta de aici din dreapta e gol și e plin de are experiență, se numește pe el. Și ideea este, ca și chirurg, de fapt, ca pilot, zice, să nu faci nicio problemă până ăsta se golește de noroc, trebuie să se umple ăsta de experiență și atunci ai rămas în viață. Cu pacienții e la fel. Deci, faci cazuri bune, norocul mai scade când ajunge experiența aici, ideea e să ai experiența plină când ai scăzut cu norocul. Deci, e un proces lung deci, când ai experiență plină, ai învățat ce poți să faci ca să remediezi situația. În general se evită subiectul ăsta. Ai pierdut pacienți? Sigur. Se evită, dar este parte din practice. Cum rămâne cu tine? Tot timpul rămâne. Ceea ce trebuie să înțelegi, lumea trebuie să înțeleagă, este că operăm pacienți foarte, foarte bolnavi. Și dacă nu îi operezi, ei mor. Dacă îi operezi, tot au șansă să moară. Dar, din punct de vedere etical, nu poți să zici, băi, eu nu o operez, că dacă moară o să fie rezultatul prost și mă simt prost. Deci, dacă nu-l operezi, e 3 dimineața și zic, mai bine mă culc sau dorm și îl refuz, că este, atunci nu poți să trăiești cu tine. Deci, te duci, faci the best you can, tot ce poți să faci și asta e situația. Unii trăiesc și unii nu pot, pentru că au jumate din inimă când ajung la tine. Totul este infart. Sau ruptură de aortă, sau trauma, sau oameni împușcați cu 5 gloanțe în plămân, înjunghiați în inimă, adică sunt tot felul de chestii, faci ce poți. Nu sunt în Dumnezeu, cum ai zis tu. Dar duci o viață ca în filme, Dadi. Adică joci tenis, te dai cu mașini foarte scumpe, dai petreceri epice. Odată ai înflorit. Ți-am înflorit zâmbetul acum. Da. Când stăteam în România, era mentalitatea asta că nu poți să faci, trebuie să faci matematică pură sau trebuie să faci numai medicină, dacă schiezi sau dacă joci tenis, nu te ia lumea în serios, pentru că nu poți să faci două chestii bune. În Statele Unite e diferit 100%. Ei angajează pentru aptitudini, deci trebuie să le placă de tine, să ai carisma, să ai, cum se spune, să zâmbești, să fii pozitiv și vor să vadă că tu ai făcut ceva în viață, că ai construit ceva, că ai făcut sport de performanță, că ai fost un campion, că ai fost sculptor, că în afară de ceea ce tu cauți. Deci eu sunt doctor, da? Alții să zicem că vor să fie, eu știu, inginer, să lucrezi la Google. Nu-ți ascunzi viața bună. Absolut. Trebuie să... Pentru că lumea vrea să relate, să fie în legătură cu tine. Tu, de multe ori, mă rog, înainte mergem la interviuri, acum eu fac interviuri și întreb pe rezidenți, ce faci? Îmi spune, uite, am jucat, am făcut basketball de performanță. Îmi place că ăștia s-au sculat dimineața, au muncit, au suferit, au mers în fiecare weekend, în loc să meargă la petrecere, au mers la turnee. Deci nu trebuie să ascunzi viața. În primul rând, dacă încerci să, cum se numește românește, dacă să faci pe fiecare, toată lumea fericită, este o căzătură totală. Deci, am văzut un articol că numai relax, you can make everybody happy, you're not pizza. Deci numai pizza face lumea fericită. Deci eu nu încerc să fac altă lume, adică am pacienții mei, am viața mea de chirurgie, dar cu viața mea particulară, cine te place, nu te place, asta e și problema lor, nu e problema mea. Deci eu îmi trăiesc viața, muncesc foarte mult, dar am o echipă de curse, merg la mașini, deci am făcut podium la Daytona 500, 24 de ore Daytona, am făcut vicecampion mondial la 24 de curse în câteva mari eventuri în Statele Unite, am concurat la
Baja 1000, deci am condus 18 ore și jumătate non-stop. Joc foarte mult tenis, schiez, fac Ai helicopter. făcut viteză în urcare, pe bun? Viteză de urcare la Pikes Peak, unde sunt curbele foarte abrupte și n-au parapeți și dacă ai greșit 1 metru, aterizezi în Cluj. Adică este așa sus pe munte, ai căzut în alt județ. Deci, Baja la fel, adică conduci 18 ore jumate prin cactus, prin apă, prin vacă și animale, tot felul de chestii, deșert, te împodmolești, e fun, e plăcut, dar fac helicopter skiing în Alaska, am fost cu prietena mea acolo, este un pic deosebit, adică zbori o oră până în Alaska, mai zbori un avion particular în mijlocul Alaska, după aia mergi cu un elicopter o oră în mijlocul muncilor și arăți cu degetul, deci nu mai e la govoră sau la predeal. Asta e viața mea și nu mă ascund pentru că nu găsesc nimic rău cu ea. Cum ziceam, dai petreceri mari, sute de cetățeni, Da. apar oameni pe care îi vedem prin filme. Ce le dai, domne, de mâncat și de bău la petrecerile astea? În primul rând le garantez, nimeni nu vine la petrecerile astea mari numai să bea și să mănânce. Dar, bineînțeles că eu le-am dat absolut tot, de la sushi, la mâncare japoneză foarte bună, până la mâncare românească, dar toată lumea vrea să mănânce pizza. Pizza este, cum se spune, pizza este ceva ce unește lumea, da? Dar încă o dată, lumea nu vine pentru mâncare, vine pentru cercul de prieteni, pentru a vedea lumea bună. Când vorbesc lume bună în sens de prietenoși, deștepți, schimbă. Și eu am un cerc de prieteni foarte eclectic, deci de la foarte mulți doctori, bineînțeles, avocați, piloți de curse, actori, actrițe, modele, ce să spun. Și chestia asta de mix-up este foarte interesantă și atunci lumea interesată și vine. Și am început acum să fac petreceri duminica seara ca să mai limităm numărul. Dar n-am reușit. Numărul a crescut. Deci și acolo lumea vine să cunoască doctori. Da. E la fel pe toată planeta asta. Sigur. Trebuie să știu, e bine să știi un doctor. Da. Chiar 2 doctori. Poate și mai mulți. Cu beretele verzi și cu Navy Seals cum e? Ei sunt wired, deci sunt construiți diferit. Și eu mă antrenez cu ei din punct de vedere fizic. Am fost la baza lor în Coronado și plus că în alte locuri și mă antrenez cu ei la poligon. M-am făcut american acum, am permis port armă și, cum să spun eu, pentru mine e un fel de sport chestia asta. Adică eu, cum se numește, eu am fost competitiv și toți suntem competitivi. Și ăsta a fost unul dintre chestiile care pe mine m-a tras la America, pentru că trăim o viață, vrem să facem cât mai mult din viața asta și pot să profesez la un nivel foarte competitiv în America. Dar tot ce facem este competitiv și chestia asta eu sunt part of Navy SEAL Foundation, dar nu numai cu ei, și SWAT team și este o chestie care te provoacă și te întreci cu tine. Deci te duci acasă și dormi și zici, băi, ce aș putea să fac mai bine mâine? Să pot să fac încă o chestie, încă 20 de flotări sau încă tragi mai bine cu arma sau îmi trebuie altceva. E o chestie care te provoacă, da. Și când te gândești la cum poți să tragi mai bine cu arma, dacă poți să faci încă 20 de flotări în plus, ce le dai de mâncare și de băut ăla care vin duminică la petrecere și cum le limitezi un pic numărul, că sunt foarte mulți. Sunt niște preocupări. Da. Cărți de meserie când mai citești? Tot timpul. Pentru că Pentru că scrii și articole? Articole. Pentru că, plus că, încă o dată, sistemul e built-in în America, adică e totul, mergem la foarte multe meeting-uri pe an și te duci la meeting și tot timpul trebuie să-ți ții adică eu practic în America de 33 de ani, 30 de ani, da? Deci, te duci la întâlniri medicale, ai cursuri, primești reviste medicale, deci stai la curent, citești o oră pe zi, ai cazuri, vorbești cu colegii tăi, ești la curent. Dar vezi, chestia asta asta e diferența mare între America și România.
acolo încerci să le faci pe toate și poți. Bineînțeles că datoria numărul 1 este taking care of the patients. Deci, ai grijă de pacienți, opereți, ești de gardă. Eu le spun la prietenii mei, tot timpul ai timp pentru chestii care vrei să le faci. Adică dormi și poți găsești timp pentru niciodată, mai ales acum, sunt într-o poziție unde, lucrez în 7 spitale, am o clinică mare, fac peste 3-400 operații pe an, dar tot găsesc timp, blochez timpul pentru ceea ce vreau să fac. Dar lumea trebuie să înțeleagă că dacă faci chestia asta nu înseamnă că e rău. Asta înseamnă că e bine. Pentru că devii, de exemplu, cum să spun eu, sunt provocări din asta care țin mintea ascuțită, pentru că altfel te plafonezi. Hai să stăm un pic la Sigur. asta. Cum adică țin mintea ascuțită? Cum te țin lucrurile astea? Păi, știi cum e? Ca un pilot de curs, dacă ai un circuit de aici și faci chestia aia tot timpul, să ai un partener de tenis la Electrica și joci cu ăla pentru 5 ani de zile, în fiecare zi de la 6 la 8 seara, te-ai plafonat. Deci trebuie să joci în altă parte, să schiezi în altă parte, să conduci alte mașini pe alte trasee. Așa e și viața. Ai alți pacienți, eu de asta fac foarte multe operații diferite, pentru că îmi place să operez pe inimă, operez pe plămâni, operam pe copii pe vremuri, făceam chirurgie pediatrică, inima mică atâta, erau 6 ore, deci vârsta lor era 6 ore. Și după aia, al doilea caz, era un bărbat de 80 de ani cu o inimă atâta în heart failure, da? Deci totul e diferit și asta e foarte, cum se numește, stimulant, da? Deci, și așa e și cu sportul, și cu petrecerile, și cu tenisul. Găsești, cum se numește, adăpost în chestiile astea, te stimulează. Nu înseamnă că dacă faci numai operații pe inimă lunea de la 8 la 12, una, ești cel mai tare. Nu. Sunt chestii diferite care te țin la curent și în viață. Trebuie să ai un tip de energie, Dadi, ca să faci lucrul ăsta. Trebuie să fie o energie interioară, trebuie să fie și o chemare interioară și, pe de altă parte, vezi, e chestia asta care nouă ni se pare foarte... Unora dintre noi ni se pare nu neapărat artificială, dar... O să mă exprim foarte românește. Nu mai mușcăm la chestia asta când ni se spune, domnule, străiești visul. Se poate să străiești visul, de fapt, la propriu, să-ți trăiești visul. Și eu sunt dovada. Îmi trăiesc visul. Adică, tu știi, am crescut părinții mei la Govora, noi 2000 de lei pe lună și cum să mergeam la școală cu ghiozdanul. Dar trebuie să trăiești visul și nu trebuie să-ți fie jenă să trăiești visul. Americanii au un saying de zice, don't be afraid to be great. Să nu-ți fie frică să fii bun și mare. Adică ai responsabilitate, nu trebuie să te ascunzi că îți trăiești viața. Dar încă o dată, în sens de clarificare, eu nu beau alcool niciodată, nu fumez, nu iau droguri, nu merg la discotecă până la 4 dimineața și operez la 8, asta nu există chestiile astea. Adică avem o petrecere, la 1 s-a terminat și a doua zi nu operez la dimineață. Adică totul trebuie făcut cu măsură. Asta era următoarea întrebare. Modere Cum te in rebus. faci după petrecere? Fac bine, dorm bine, vine femeia de servici, pleacă catering team, am încuiat ușa și m-am culcat. Deci nu bei alcool. Nu, zero. Deci nu te poți Zero. întreba despre ce e pentru mahmureală. Pentru ce? Pentru mahmureală, pentru hangover. Nu. Nu pot să răspund la întrebarea asta. Că ai zis că nu bei alcool. Nu. Dar ce bei când vin invitații? Apă Coca Zero și adevăr, eu sunt supersticios. Probabil că și multă lume e supersticioasă aici și nu ciocnesc. Americanul îl place să... Da. Noroc. Da. Și eu nu ciornesc cu apă goală și iau de la prietena mea un pic de vin și pun aici 3-4 picături și am făcut un șpriț. Și atunci ciocnesc cu șprițul. Deci asta beau eu. Deci totuși 3-4 picături de vin homeopatic în diluție bei în apă. N-ajunge la homeopatic. Nu, mă gândeam eu că n-ajunge homeopatic. Nu, mai multe mierea homeopatic decât 3 picături de vin. În toată atmosfera asta, Dadi, vreau să intervenim un pic, să rămânem un pic la a nu ascunde viața personală. E o lume, trăiești într-o lume care e obișnuită cu lucrul ăsta, o lume care are cultura acestui fapt. O lume în care, de fapt, cu cât mai mult
îți expui nivelul de performanță, dar și nivelul de trai, ești investit cu mai multă încredere. Da. Cum ai folosit încrederea asta? Cum ai lucrat cu ea? Și mai mult decât atât, cum te-ai obișnuit cu ea? Americanii se uită la ea, deci dacă, încă o dată, dacă tu schiezi bine și corect cum ar fi, și toate mișcările sunt perfecte. Și se vede pe tine că ai stil în facerea Exact. lucrurilor lui. Exact, bravo. Și jos tenis bine, se vede frumos. Admiră chestia asta și zice, ăsta este un perfecționist. Când eram în România în facultate, zicea ăsta, cum și ăsta să fie chirurg, că uite ce bine joacă tenis, ce bine schiază, când a apucat timp să învețe. Că, Exact. uite-te. Și e bronzat, apropo. Eu eram bronzat și acum, dar voi mi-ați pus make-up și nu s-a mai vedea. Deci, este o lume diferită. Deci, asta spun, trebuie să te asimilezi și deci trebuie să, fără să-ți pierde, cum se numește, identitatea ta interioară, dar lumea nu trebuie, pentru că cu cât tu faci mai bine și, cum ai spus tu când a început discursul, pe de adevărat, ăla pe bune. Deci ei văd, pentru că după ce stai 25 de ani, te cunosc, nu poți să amețești lumea acolo. Ei știu cine ești, adică știi cum e. Fițele cele mai mari în America sunt să nu ai fițe. Deci dacă ai fițe, ești terminat. Deci nu ai fițele fițe. sunt să nu ai fițe. Exact. Și telefonul meu celular, al meu am câteva, lumea mă sună, vorbește cu tine, te roagă câte ceva, cu un favor, bineînțeles ca și aici, dar se uită la tine și zice, uite-te, ăsta e doctor bun, am rezultate bune, sunt șef peste 3 clinici, deci a rezolvat ceva în viață. Uite, schiază bine, joacă tenis, are rezultate bune la cursele de mașini, e perfecționist. Deci este că nu, ei știu că n-am moștenit de la familia mea de la Govora, da? Vor să fie cu tine. Vor să vină la tine la clinic. Pentru că au încredere în tine, cu cât ai făcut mai mult în viață, cu atât ai încredere mai mult în tine. Deci asta nu se întâmplă peste noapte. Asta e ceva ce e treptat, da? Dar trebuie să ai și un număr mare de operații în repertoriu. Sigur. Zeci de mii. Păi, chestia asta nu a apărut când eu am mutat în America cu 30 de ani. Asta a apărut treptat, da? Da. Deci, asta e diferența. Eu nu mai știu acum cum e în România, dar când eu am plecat acum 33 de ani, încă o dată, lumea zicea, uite asta, cum poate să fie doctor bun, că uite ce bine joacă tenis, știi? În America e exact invers. Totul e procedural în ceea ce faci acolo? Sigur. Procedural, dar când am ajuns la New York University și au avut dreptate, când faci operații pe inimă, trebuie să fii foarte standardizat. Că altfel, ca și piloții, când aterizează, decolează, faci 1, 2, 3 flapsuri, una alta, așa e și cu chirurgia cardiacă. Canulezi, faci asta, bravo. Și eu m-am tot gândit ce putem să facem un pic diferit și unul dintre attending de șefii mei de acolo zice, listen to me, every day the same way. Deci în fiecare zi noi facem la fel. Același lucru. Bravo. Și eu i-am zis, where is the progress? Unde e progresul? Dacă facem în fiecare zi la fel, ajungi să faci ca maimuțele să operezi, știi? Deci trebuie să... Dar el a avut dreptate. Deci trebuie să fii standardizat, dar trebuie să ții keep an eye on it. To be sure that, să fii sigur că poți să, cum se numește, în nivel confortabil și safe, sigur pentru pacient, să improve, să faci operația mai bună. De gândești după 200 de operații, probabil, uite, dacă facem așa și așa, și mai vorbesc cu alți colegi, eu am făcut așa, păi ia să încercăm, poate merge incizia asta, am operat, acum operăm pe inimă, prin Minitor Academy, deci nu mai deschidem, cum ai zis tu, mare, facem o operație mică prin pieptul drept. Dar asta a apărut că, după ce am făcut mii de operații normale, ne-am gândit să facem pe partea asta, da? Deci, yeah, every day the same way, but then where is the progress? So you have to do it the other way. Deci tu trebuie să faci într-un mod diferit. Există râcă între doctori? Adică... Știu ce zici. Sunt tipi care te-au săpat, ești unul dintre cei care i-a săpat pe alții. Ai săpat tipi? Ai fost săpat?
Nu i-a spune râcă și nu i-a spune săpat, dar există competiție, mai mult sau mai puțin sănătoasă. Eu am o diferită mentalitate. Eu nu sapam pentru ce am un practic foarte mare și cu cât ridic oamenii de lângă mine, cu atâta eu sunt văzut mai bine. Deci nu sunt interesat să fac o operație și să iau de la el, să iau de la el. Eu le dau lor, îi învăț, pentru că cu cât ei cresc și devin mai buni, ei mă reprezintă pe mine. Și it's your legacy. Toate chestiile astea fiind considerate, sigur, există competiție și există, când ajungi la un nivel foarte mare, sunt probleme. Deci niciodată nu o să fii, adică nu poți să te duci în flip-flops la Starbucks și citești ziarul ăsta. Nu există. Deci tot timpul sunt probleme de la administrație, cu pacienții, cu una, cu alta. Cu cât ești mai ocupat, cu atâtea sunt mai multe chestii de rezolvat și râca sau săpatul este parte din cost of doing business. Din afacerea obișnuită. Exact. Scuze, da. Din ziua ta obișnuită, da? De ce faci în Deci există zi. și așa ceva. Da. Există. Da. Acum, ți s-a întâmplat să spui, vine cineva la tine pentru a doua opinie, să zicem. Ți s-a întâmplat să spui, nu te duce, domne, la doctor Erickson, că e un ageamiu, e un papagal, nu se pricepe, nu știe, e o impresie. Lumea știe despre el, dar el e foarte slab, de fapt. Zici așa ceva? Niciodată. A doua ocazie, cum să spun, facem foarte mult second opinion. Eu îi încurajez pe pacienții mei să meargă la o second opinion. Eu le spun, când tu cumperi o mașină, niciodată nu mergi la un singur dealer și ai dat banii și ai luat mașina. Mai zi odată lucrul ăsta. Îi încurajezi? Absolut, absolut. Eu încurajez, zic că e un pic diferit. Ei vin și eu le spun foarte clar, uite care e situația. În America se numește shared decision making and informed consent and deci pacientul trebuie să participe. Deci este un proces de luare a deciziei împărțit. Exact. Deci eu nu vorbesc de tine, domnule Frește, dar să zicem că am pacientul în față. Le explic, uite care e situația. Asta e problema. Recomandarea mea este să te operezi, da? Te operezi, ai risc de să sângerezi, să te infectezi, să mori, să chirinichii, să ai probleme cu ei și așa mai departe. Există posibilitatea, mă rog, astea sunt cazuri care vin la tine în birou, da? Unii sunt de urgență, deci n-ai luxul de a vorbi cu ei. Exact. Dar cu ăștia care vorbești, le spune care situația, ai o posibilitate de a nu te opera și părerea mea, dacă nu ești 100% convins, să nu te operezi. Deci, sunt mai multe variante, poți să facem tratament medicamentos, care nu e așa de bun, sugestia mea, du-te acasă, gândește-te, look for a second opinion, caută o second opinion și let me know what you think. Deci îi trimiți la a doua opinie. Nu-i neapărat îi trimit. Le spun, dacă voi vreți să faceți o second opinion, e foarte bine, pentru că nimic nu e garantat. Și dacă la a doua opinie, medicul de la a doua opinie ți-l ia pe pacient. Cum zic americanul, was meant to be karma, adică dacă pacientul vrea să meargă în second opinion, be my guest. Deci foarte bine, lasă acolo. Așa a vrut Dumnezeu. Deci nu am probleme cu chestia asta și indiferent, eu sunt în Los Angeles acum de 23 de ani. Indiferent ce ar zice un coleg de-al meu sau altceva, lumea știe cine ești. Citesc pe internet. Deci dacă ei cred că vor să meargă cu second opinion, nu prea se întâmplă chestia asta, n-am niciun fel de problemă cu asta. Daddy, LA e orașul filmului. Toată lumea știe lucrul ăsta. Acolo e Hollywood, cunoște o groază de lume, o să ajungem. Eu stau și în Hollywood, în stai mijlocul Hollywood. Exact. Da. E ficționalizată viața? Adică iese un pic ficțiunea, fac o figură de stil acum, iese un pic ficțiunea din studiouri și pătrunde și în stradă? Vă impregnează într-un fel și pe voi? Trăiți cumva cu un pic mai multă ficțiune în fibră decât o fac alții din alte părți ale lumii? Nu neapărat. Pentru că ceea ce fac eu este foarte diferit din filme. De fapt, eu am jucat în 2 filme. Dar
vreau să spun că nu are nicio legătură una cu alta. Adică pot să spun, am, cum se numește, educated opinie, da? Opinie educată. Nu, fiecare își vede de viața lor și nu poți ca și actor, nu poți să fii actor pe studio și după aceea să mai ești pe stradă și să fii iar actor. Adică asta nu se potrivește. Deci trebuie să fii cine ești și eu ca doctor nu prea am mare legătură cu filmele. Mă rog, cunosc cu grăs de lume că stau acolo. Dar ăștia care sunt cu ficțiune și trăiesc în filme și pe studio și pe stradă, de obicei sunt ori actori proști, ori oameni mai ciudați, știi? Când ai enumerat câteva nume de personalități în mai multe interviuri, îi spun niște nume mari, foarte mari. Despre unii ai spus că au fost pacienții tăi. Nu neapărat. Eu ce am spus, n-am spus că au fost pacienții mei, pentru că... Eu asta te întrebam. Poți să zici lucrul ăsta? Nu pot să zic și nici n-am spus chestia asta, fac cu pacienții mei. Lumea îți cere sfaturi. Dar nu neapărat de medicină. Unii, nu înseamnă că sunt pacienții tăi, dacă întreabă, uite, a apărut un studiu că să bei un pahar de vin seara, trăiești mai mult. Asta nu neapărat, dar era un studiu că... Și atunci m-a sunat lumea, zice, aici ești de acord? Sau sunt sfaturi că, uite-te, a apărut acum, ei mă întreabă tot felul de chestii tehnice care apar, valve și una și asta. Nu sunt neapărat pacienții de dacă întreabă. Eu nu vorbesc niciodată de pacienții mei, nu le-am dat niciun fel de nume. În primul rând că nu e bine, dar mai multe sfaturi care le primesc, de fapt, le primesc de alte chestii, în legătură cu mașini de curse, în legătură cu locuri să mergi în vacanță sau așa mai departe. Deci toată lumea asta este un foarte mult schimb de informații în Los Angeles. Toată lumea, mai ales cu social media și everything, toată lumea vrea. Și dacă tu ești implicat în chestii, lumea te întreabă dacă ai reușit în viață, ei vor să... Americanii sunt invidioși, da? Ei vor să fie ca tine. Deci nu te urăsc, ei zic, what can I do? Ce pot să fac ca să merg pe urmele tale? Deci astea sunt sfaturile de care vorbeam. Da, sunt foarte curios dacă prietenii noștri studenți, mândria mea din seriile astea, au de adresat întrebări, pentru că au fost întrebări foarte faine de la studenți. Vă rog. Numele meu este Danu Garbus, sunt student la Facultatea de Automatică și Calculatoare. Întrebarea mea este, luând în considerare starea sistemului medical din România, cum i-ați încuraja pe medici să atingă rezultatele dumneavoastră fără să plece din țară? Mersi. În primul rând că a plecat din țară nu este o soluție, cum să spun eu, pentru toată lumea. Eu am plecat din țară că era imediat după comunism, eu am plecat în februarie 1990. Pentru unii e bine, pentru alții nu e bine. Adică situația în România este, din punct de vedere medical, este foarte bună. Multă lume trăiește, cum să spun eu, în legătură cu familia și țara. Sfatul meu nu e de a pleca din țară, e de a trăi, de a construi ceva în România. Deci sfatul meu este să fie foarte muncitori, ethical, adică să fie aibă... etici, da? Pentru că chestia asta, banii vor veni. Dacă ești muncitor, ai rezultate foarte bune, se duce vorba și o să duci bine oriunde în lume. Nu trebuie să fii neapărat în Franța, Londra, New York sau Los Angeles. Deci, sfatul este keep up the good work, cum zic americane. Deci, muncă multă și te dedici pasiunii. Datoria mea aici nu e să te contrazic, ci să adresez întrebări. Ai spus că situația e foarte bună. N-aș putea dormi liniștit noaptea dacă n-aș spune că nu e foarte bună. Învățăm să progresăm. Situația în România, în medicină, încă nu e foarte bună. Spitalele din România și locurile de tratare a ființei umane în România, situația asta încă nu e foarte bună. Mai avem de lucru. Dar trebuie să sperăm că se poate face un lucru civilizat aici. Hai să vedem, mai sunt întrebări? Mai avem o întrebare pentru domnul doctor? Eu sunt Maria, studentă la Facultatea de Științe ale Comunicării, iar întrebarea mea este cum reușiți apropierea de pacienți și chirurgia pro bono fără să vă atașați de aceștia și poveștile lor de viață și care ar fi o poveste de viață a unui pacient care rămâne mereu cu dumneavoastră? Deci cum te atașezi de pacient? Cum te apropii de pacient? Poți să te atașezi de pacient?
Foarte bună întrebarea. Te atașezi de toți pacienții până la un punct, dar nu poți să te atașezi foarte mult de niciun pacient. Deci e este asta? o linie foarte, cum se numește? O linie Fine foarte line. fină, foarte delicată. Da, foarte delicată. Deci e o chestie pe care mergi foarte pe sârmă, da? E greu să ai grijă de cineva trebuie să fii, cum să spun eu, un creier de ăsta cold, care deci gândești ceea ce e bine pentru pacient. Deci nu poți să fii influențat de chestii sentimentale, nici nu poți să fii foarte apropiat, dar nici tu poți să fii distant. Adică trebuie să te gândești ce aș putea să propun pacientul ăsta dacă ar fi vărul meu de-al treilea. Deci nu poate să fie fratele tău. Și asta e o chestie care, ca și doctorii s-au născut cu ea, numărul 1, adică deci ai devenit doctor pentru că ești apropiat de pacient și vrei să faci bine. Pe de altă parte, o înveți. Adică am învățat-o în România în facultate, am învățat-o în America în training și o trăiesc în fiecare zi. Acum, ce spuneai tu de că nu e bine, adevărul că nu există o situație extraordinară în medicină niciunde, nici în America. Nu ziceam că nu e bine, Și ziceam sunt că de avem de acord cu tine. învățat. Așa e. Dar și noi avem învățat în America. Adică nu există că suntem la un nivel, că suntem cei mai tari și învățăm în fiecare zi. Eu, ceea ce m-am referit, eu am plecat de 30 de ani. Deci, medicina acum nu se compară cu ceea ce era când am plecat eu. Categoric. Deci, bineînțeles că sunt limitări și aș vrea să-i fac confortabil pe studenții din România. Limitările care eu le-am văzut în România nu sunt la nivel profesional ca doctor, sunt la nivel de materiale și, cum să spun eu, chestii tehnice care le costă bani. Și în unele spitale din America avem aceleași probleme. Dar, în opinia mea, România și partea medicală din România este pe o linie foarte bună și, încă o dată, trebuie să ai încredere în tine și în sistem și te va duce într-un loc bun. Da, să sperăm că așa e. Doamne ajută! Cum a fost cu, îți dau un exemplu, cum a fost cu tine și cu maestrul tău din timpul facultății? Știu povestea unui medic neurochirurg din România, foarte bun, care a plecat și am întrebat-o de ce ai plecat. Ea s-a întors. Și am întrebat-o de ce ai plecat și a zis pentru că, nu zic unde a făcut școală, că nu e cinstit, și a zis pentru că n-am putut să pun mâna pe pacient. Pentru că domnul profesor nu prea ne lăsa să punem mâna. În România sau în România? În România. Și cum am plecat în Belgia și în Franța, am făcut 300 de operații pe an. Deși eram un rezident, am fost investită cu încredere. Episodul numărul 1. Episodul numărul 2. O colegă dintr-o țară africană s-a dus într-o seară când era de gardă la același personaj despre care povesteam adineauri și i-a spus, sună profesorul dacă ai o problemă. Iar asta a înghețat. Și îmi povestea, la noi dacă sunai profesorul, îl deranjai. Făceai o greșeală. Aici pierdeai puncte dacă nu-l sunai. Cum a fost cu maestrul tău în facultate? Care maestru dintre ele? Ai zis că ai avut un... Prodecanul. În primul rând vreau să spun că, să încep cu concluzia. Eu le spun la rezidenții mei, zic, uite care e situația, zic, ăsta e telefonul meu, dacă nu știi ce să, dacă ești în dubiu dacă mă suni sau nu, te rog frumos să mă suni. Le explic, eu ca și glumă le spun, eu devin lonely, sunt singuratic, te rog frumos să mă sun să știu ce fac pacienții, dar eu le explic lor că ei sunt la început, adică învață și, mă rog, nu e etical pentru pacient să învețe pe ei, dar asta e sistemul, deci trebuie să-i supraveghem. Și eu le zic, uite care e situația, nu este nimic ce voi puteți să faceți rău la pacienții ăștia, ce eu nu pot să fixez. Deci, stai liniștit. Ce nu poți tu să repari. Exact. Deci stai liniștit, nu-ți fă probleme, ai grijă de eu spun ce se poate face, indiferent ce tu ai greșit, eu pot să fix să repar. Atâta timp cât știu. Că dacă nu știu, nu pot să repar. Deci te rog frumos să nu-ți fie frică dacă ai făcut o greșeală, ceva, te rog frumos să mă suni imediat, eu vin și repar chestia asta decât să o ascunzi că poate merge și așa și ăsta moare. Deci o diferență foarte clară că aici domnul profesor era, mă rog, eu n-am avut problema asta, pentru mine m-au lăsat să operez la Craiova, adică încă o dată Petre Georgescu era decan, oameni extraordinari și centrul de chirurgie din Craiova au fost foarte buni pentru mine, au fost foarte, cum să spun eu,
mi-au dat oportunitatea de a opera ce am face mână și la fel și în America, pentru că eu am opus o chestie când am ajuns în America, eu știam să operez deja și lor le-a plăcut chestia asta, pentru că era mai puțin de făcut pentru ei când operam eu și cu cât opera mai mult, cu atâta ei stăteau. Dar e o problemă, ai dreptate, pentru că dacă aici este chestia, wow, domn profesor, acolo eu sunt domn profesor și joacă tenis cu mine, mă sună, cum să spun eu, este o chestie, îmi spune Alex, aici îmi spune Daddy, acolo îmi spune Alexander. E o chestie foarte, cum noi știam când eram mici în filme, adică, știi, e foarte egală chestia. Și asta ajunge foarte bine pentru patient care. Deci toată lumea câștigă, da? Deci tu ca și cadru universitar ești ok pentru că operezi și înveți pe rezidenți, rezidenții învață, pacienții merg bine pentru că nu există niciun fel de miscomunicație. Ei sună tot timpul, trimit texte tot timpul, nicio problemă. Când ai redeschis robinetul condiției de român, pentru că o vreme a trebuit să te adaptezi, și de fapt tu însuți ai spus cu gura ta că trebuie să rămâi tu însuți, de Sigur. fapt. Dar de la un moment dat încolo ai mai lărgit relația cu România. Ai devenit mai deschis pentru că te-ai relaxat în adaptare, ca să zic așa. Câtă vreme stai acolo, câtă vreme ești cineva, tu ai spus din nou, ești cineva de acolo acum. Pe noi asta ne interesează foarte tare. Ce zic oamenii care au plecat de aici și într-un fel sau altul s-au metamorfozat într-o altă ființă acolo, dar care a păstrat totuși ce era aici. Când te uiți spre România și te uiți spre ce se întâmplă acum aici, la modul cel mai cinstit, te uiți ca un suporter sau ai și un pic de spirit critic? Adică pe bune, cum zici. Exact. Tot timpul, de fapt, eu mă uit ca un suporter, pentru că țara trebuie ridicată. Exact cum ai spus, ai explicat foarte bine. Suntem români pe interior, dar am trăit mai mult în America decât în România. Adică, uite, am un pic de problemă să mă exprim românește, că nu mă vorbesc foarte mult, da? Dar tot timpul trebuie să e o chestie critică. Eu n-am foarte multe chestii critică pentru România, mai mult chestie critică pentru America. Că asta este poziția mea, pentru că... E locul pe care îl cunoști bine acum. Da, și cum se numește? Am uitat. Critică constructivă, da? Deci trebuie să... Noi avem meeting-uri unde am făcut greșeli, unde toată lumea face greșeli, ca să evităm ceea ce facem chestii diferite. Eu acum nu știu sistemul foarte bun în România, n-am niciun fel de critică, că n-am fost în situația asta de a face critică și de câte ori când vin, mă simt ca acasă. Adică... Știi ce s-a schimbat, ce e foarte interesant? Multor, chiar se întâmplă cu mulți asta și mi se pare că e un lucru foarte bun. S-a terminat cu un soi de rușine față de locul din care vii. Parcă s-a încheiat cu un soi de rușine cu faptul că vii din România. Sau dacă nu rușine, un pic de jenă că vii din România, că vii dintr-o țară de mâna a doua, a treia. Pare că s-a cam stins senzația asta. Sunt de acord cu tine, sper. De asta eu l-am spus din tot sufletul, sper ca chestia asta să nu existe. Dar sunt de acord. Adică nu mai e cum era cu 30 de ani, că eu de fapt de multe ori le spun. Dar nu e ok nici să vii din buricul pământului, pe de altă parte, să zici că... Nu poți să vii din buricul, că nu vii din buricul pământului, trebuie să fii cinstit. Eu nu consider nici Los Angeles buricul pământului, de fapt. Dar trebuie să fii fair, trebuie să fii, cum se spune, cinstit. Asta e situația și, mă rog, părerea mea e un pic diferită, pentru că românii sunt foarte bine văzuti, ești un pic mai exotic. Deci nu trebuie să negi că ai venit din România, adică mai ales zic, uite, eu spun, am crescut în România, born in Romania, și acum lumea mi-a spus, mă rog, 30 de ani, am un pic de accent, și zice, m-a întrebat, zice, well, de ce nu iei courses, you can get rid of your accent, poți să-ți pierzi accentul, zic, why would I do that? De ce să-mi pierd accentul, bineînțeles? Deci, trebuie să fii cinstit, fair. Sunt probleme aici, sunt probleme acolo, asta e situația. Nu există o lume perfectă. În asta era esența problemei înainte, exista o obsesie în pierderea accentului. Da. Acum reacția e, lăsați-mi, domne, accentul în pace, că e accentul meu. Exact, exact. E parte din cine ești. Și încă o dată, noi suntem dovadă că fără să nu ne-am schimbat, eu nu cred că m-am schimbat foarte mult în anii ăștia, am crescut în vârstă,
dar sunt același om care am crescut la Govora și trăiesc în Los Angeles acum, dar nu am o problemă că sunt născut la Govora. Eu spun la toată lumea că m-am născut la Govora și am făcut Și ăia facultatea știu. la Craiova. Adică sunt clar. Nu te întreabă ăia ce-i Govora? Ba da. Eu le spun că e spa. Ah, Spa. și reacția e, wow! Wow. Lucky you. Lucky you. Oh, thank you, yeah. Vezi cum se schimbă lucrurile? Cum ai spus? Spa, bang. Dar trebuie să ajuți un pic, știi? Aia Adică e. trebuie ajutat un pic așa. Trebuie un pic de vânt, știi? Adevărul adevărat e că nici nu exagerezi cu nimic, Păi nu nu, minți, e un cinstit. spa. The best, ții minte, era aer curat la Govora, ieșeam seara. Exact. Ne țiuiau urechile toamna, că nu era ești? nimeni Dintr-un acolo. spa. Dar Foarte tare. Foarte tare. acum o chestie care trebuie să știi, mai avem un pic de timp. Când am dat student de examen la facultate, am stat în Govora și am învățat și aveam un ceas electric. Da. Și în mintea mea am zis, dacă eu învăț 8 ore pe zi, trebuie să intru la facultate. Și când învățam, e mai ieftin așa, n-avea întrerupător. Și când citeam pentru medicină, anatomie fizică, băgam ceasul în priză. Și am zis, și după aia fizică, biofizic, ce făceam pentru examen, da? Dacă învățam pentru școală, pentru liceu, nu băgam ceasul în priză. Și am zis, și în primele zile am învățat o oră și un sfert. Pentru că exact numai cât învățai. Când duceai la BC sau mâncai, nu puneam ceasul în priză. Și am văzut să am problemă foarte mare, pentru că n-ajungeam la 8 ore. Deci, ca să ajungi 8 ore curate, trebuia să înveți 14-15 ore, știi? Ei, tu ții minte, nu se întâmplau multe chestii. Vara era mai bine, iarna era frumos, dar primăvara și toamna nu era nimeni. Și eu învățam non-stop și pe la 10 seara... Ții minte că trebuia să înveți pe de rost? Da, bineînțeles. Adică, învățai că citeai cărțile alea de 100 de ori, le învățai pe de rost. Dar la 9-10 seara făceam o pauză și era barul de la Govora sau la camping, cum era pe coastă pe acolo, alergam și mai intram și beam un Pepsi și mă duceam iar acasă și învățam. Și ăștia ziceau, cum poate să intră la facultate? Că uite, închide barurile în fiecare seară. Deci chestia asta, cum se numește, superficială, dăunează, dar nu numai românilor în general, dar românii au mai mult decât americanii. Și când am intrat la facultate, toată lumea a fost foarte fericită, că eram primul băiat din Govora care a ajuns la facultate. Dar de asta vreau să word of caution, deci atenție, nu tot ceea ce vezi este ceea ce este. Și nu tot ce zboară se mănâncă. Cam așa la modul ăsta, don't judge a book by the cover. Deci nu analiza cartea după cum arată coperta, da? Deci asta trebuie să aibă grijă în România. Mă rog, acum nu mai știu cum e acum, dar pe vremuri asta era problema cea mare. Deci poți să fii successful, cu succes în mai multe chestii și e ok. Deci trebuie să nu-ți fie frică să fii cine ești tu. Și asta Dar de ce ai căutat? Succesul sau împlinirea ta? Sunt legate. Întâi împlinirea și împlinirea înseamnă succes. A nimerit că sunt împreună, dar părerea mea că nu trebuie să cauți niciuna, trebuie să trăiești viața și împlinirea va veni dacă ești pe drumul care te duce unde tu bănuiești că este, cum să spun eu, chemarea ta, da? Da? Deci eu am fost doctor, chirurg, adică asta a fost chemarea mea. Și cu cât fac mai multe, cu cât operez, salviez vieți, sunt mai împlinit și automat asta înseamnă succes și pentru mine și pentru lumea din jurul meu. Cred că merită să ținem minte lucrurile astea. E un mare noroc, foarte mare noroc, faptul că ne întâlnim cu oameni ca tine, faptul că ne întâlnim cu cei care au fost înaintea ta aici, în spațiul ăsta, cu cei care vor veni în cele 2 zile pe care le mai avem din programul ăsta. Au fost zile de învățat lucruri foarte multe, de văzut oameni extraordinar de diferiți, cu perspective foarte diferite asupra vieții, dar cu niște date profund comune, cu dorința de a face ceva și cu încredere încă în noțiunile mari. Oameni care încă mai cred în noțiunile mari, în bine, adevăr, în frumos. Pentru că aici câteodată ni se face rușine să mai credem în noțiunile mari, în bine, în adevăr, în frumos. Trebuie. Eu spun tot timpul, când ceva nu merge, trebuie să return to the classics. Deci chestiile clasice, valorile
esențiale, la bază, trebuie să te duci înapoi, ca la o probă de matematică, da? Dacă ai greșit rezultatul, trebuie să duci iar, să unde e la axiomă și începi de acolo în continuare. Deci chestiile clasice sunt de bază și trebuie să fii legat în De unde chestia. știi că mâine despre matematică e vorba aici? Nu știam, dar asta... Mâine chiar despre matematică e vorba. Aici, în locul ăsta... O să ne fiu întâlnim sigur cu să nu vin mâine un despre mare matematică. matematician. Doamnelor și domnilor, Dr. M. Alexandru Morveanu.